Salutare tuturor și bine v-am regăsit, suntem aici data asta singuri, de jocul lui Kylo și a lui Stig, mai exact Survive Lava for Brainrot. Și nu mă mai joc Rivals de data asta, că m-am gândit, nu, cred că nu tuturor place jocul ăsta, Rivals-ul. Dacă o să mor de multe ori, nu e de cauza că sunt începător, dar n-am net. De asta, în fine, sper să vă placă. Ca la primele două videoclipuri am văzut că și al doilea a avut ceva vizionări, mai exact 115 mi se pare, și am văzut că vă place, așa că mă țin. Da, nu știu ce să ne mai jucăm, la fel. Am văzut că nu prea scrieți în comentarii mai mult, prietenii îmi scriu. În fine, ce vreau să vă zic? Da, ce vreți, dacă vreți să ne mai jucăm și alte chestii, să-mi scrieți în comentarii. Și nu știu, ce vreți să ne mai jucăm și dacă vă place. Sincer, nu știu, cred că data asta mi-aș dori undeva la 15 like-uri dacă puteți. Nu știu. Și, na, hai să ne vedem. Am să închei filmarea când voi face rost de, nu știu, o celestială. Sper să vă placă. Și, nu știu. La fel, dacă nu o să vorbesc cum trebuie și o să vorbesc mai rar, e din cauza că de data asta sunt singur. N-a mai vrut nimeni să filmeze, mulți n-au avut când să filmeze și na. Gorilo, Watermelon Drilo. Celestial. Opa, așa. Da. Și am să fac la două celestiale, că mai e foarte puțin să spawnează unul. Da, cred că nu rămâne, cred că la fel, că mor, cel mai probabil voi muri. Da, ce-am zis. Nu știu de ce, asta am observat și eu la mine. Și când ajung la celestiale, parcă eu într-una vreau să mă film, nu știu, și mor într-una. Exact cum am pățit acum, din cauza netului. Am văzut că vă plac episoadele mele, bine, vă plac. Cred că vă plac, pentru că am, nu știu, am din ce în ce mai mult, nu știu, adică trec într-una peste 100 de vizualizări. Nu știu dacă e bine sau dar nu știu, pentru mine e foarte bine. Că am 2 episoade și canalul ăsta nici l-am făcut cu ceva. Adică chiar sunt foarte mulțumită de el. Și de voi. Revurile. Chiar vă jucăm și alte jocuri, să-mi scrieți în comentarii, deși nu contează, în fine. Bine, de fapt o să și nu m-am jucat. De scopul meu este să fac rost de o celestială până nu fac de episodul. În 3 minute se spawnează. Hai că nu mai durează chiar foarte mult. La celestiale stau cu mințele acolo. Piu. Opa, nu, mai bine. Am ajuns la celestiale. Acum voi sta liniștit aici. Așa, așa.
trebuie să aștept puțin. 3 minute aproape. Fix acum 3 minute în cap. Sper doar să nu vină overfull de ăla. Mamă, ce bine că nu m-am dus la Gadali. Era un om acolo, că l-am văzut sau mi s-a părut. Din normal, 2 minute. Și 45 de secunde. Pleacă de aici. Nu, m-a omorât. Ce lume rea. Nu știu dacă mai apuc să-l iau. De fapt ar trebui să apuc. Că mai am un minut. Hop. Nu m-aș aventura la secrete când este lava, pentru că sunt astea așa foarte subțiri și cred că o să cad pe lângă. Dar eu cam așa mor de fiecare dată. Am ajuns înapoi. Acum stau liniștit aici. În 58 de secunde ar trebui să am timp. Iau celestiala și plec acasă. Trolimero. Aș lua și ăla, dar nu știu ce să zic. Să mă risc. Hai că mă risc. Lasă, mai bine nu, că n-am net. Opa, așa, opa, așa, opa, așa. Mai e puțin ce se spawnează. Yay! 15 secunde. 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Nu cred! E cam frică să mă duc acum pe timp de lavă. Aștept să se ducă lava asta. Tic-tac sahur diamond. Tic-tac sahur, pardon. Mama, mi-e frică. Nu știu de ce mi-e frică. Nu mă duc înapoi. Nu. Trebuie să mă duc. Nu, ce om rău! Nu se poate așa ceva. Nu. De supărare, cred că am să și închid videoclipul. Nu se poate așa ceva. Frate, uite cum îmi fură tititi. Yes, a murit. Ajung primul, te rog, spawnează-mă mai repede. Hai, mori, băiatule, mori, mai repede, du-te la vo. Nu, da, de ce faci așa ceva? Îmi fur tititiul. Acum mai și dai în mine, nu? Unde ești? Bro, no, s-a despawnat. Ba nu, l-a luat un băiat. Ei, tititiul, uite-l. Tic-tac-ul, de fapt, e tic-tac. E gumă tic-tac. Este, hai că-l iau, e al meu, hai du-te lava. Yay! Tic-tac! La revedere! Și zi frumoasă!